O simplă momeală aruncată în apa liniștită. Dar ce se întâmplă în adâncuri? Cum poate un pește atât de mic, precum crapul, să găsească această momeală într-o lume vastă și întunecată? Secretul stă într-un simț incredibil dezvoltat, chemorecepția. Chemorecepția este capacitatea unui organism de a detecta substanțe chimice din mediu. Pentru crap, acest simț este ca un al șaselea simț, care îi permite să interacționeze cu lumea înconjurătoare într-un mod uimitor. Sub apă, crapul este un adevărat detectiv al mirosurilor. Cu ajutorul unor organe specializate, el poate detecta cele mai mici urme de substanțe chimice, precum aminoacizi, acizi organici și săruri. Imaginează-ți că nasul tău ar putea să-ți spună exact ce se gătește la vecini. Ei bine, pentru un crap, apa este un buchet imens de arome. Mustățile. Aceste fire senzoriale sunt ca niște antene care scanează continuu fundul apei, în căutare de orice urmă de hrană. Sunt acoperite cu mii de receptori chimici care transformă fiecare molecule în informații despre mediul înconjurător. Gura și buzele. Aici se află papilele gustative, adevărate laboratoare biologice, care analizează fiecare particulă de mâncare. Ele pot distinge între gusturi dulci, amare, sărate sau acide. Nările. Nările îi permit crapului să detecteze mirosurile de la distanță, ca un câine care urmărește o urmă. Astfel, poate localiza bancurile de pești sau sursele de hrană. Chemorecepția este esențială pentru supraviețuirea crapului. Iată cum o folosește el în fiecare zi. Găsirea hranei. Crapul poate urmări un traseu olfactiv ca un detectiv care urmează o urmă. Astfel, găsește cu ușurință zonele bogate în hrană, chiar și în apă tulbure. Selectarea hranei. Fiecare boiles, fiecare insectă are un profil chimic unic. Crapul poate distinge între ele și poate alege hrana cea mai gustoasă și mai nutritivă. Comunicarea. Substanțele chimice eliberate de crap servesc și la comunicare. Ei își pot marca teritoriul, pot atrage partenerii sau pot semnala pericol. Evitarea prădătorilor. Prin detectarea substanțelor chimice eliberate de prădători, crapul poate evita zonele periculoase. În mediul său natural, aceste organe ale gustului la crap sunt înzestrate cu abilități foarte mari de percepere a substanțelor chimice, precum aminoacizi, acizi organici și săruri, substanțe eliberate de alte viețuitoare aflate în habitatul său. Prin adăugarea acestor substanțe în nade și momeli, stimulăm receptorii crapului, atrăgându-l spre sursă, astfel având șanse mult mai mari de a reuși capturarea unui crap. Chemorecepția este un dar al naturii care permite crapului să exploreze și să supraviețuiască într-o lume subacvatică fascinantă. Prin înțelegerea acestui simț, putem aprecia și mai mult aceste creaturi uimitoare. Totodată ne putem îmbunătăți considerabil șansele de capturare a unui crap. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!